Bună ziua și bun venit la noua ediție al Rub for Wishes Food Review. Food Review, în română, in Romanian this time. Deci, scurt pe 2. Eu place Viva cu vanilie. Mor după el. De când sunt mic. Adică nimic nou. De cel puțin 18 ani. Dacă nu chiar mai mult. Viva cu vanilie, top. Între timp, pentru cunoscătorii care țin minte, pachetul ambalaj era albastru și după aia s-a schimbat în alb. În ăsta. Și era interesant, așa? Gustul același, top. Viva 10 din 10. După, recent, s-a schimbat din ăsta în ăsta. Și pe lângă diferența de ambalaj, care se vede, care și pe interior se vede diferența de ambalaj, nu știu ce a făcut cu rețeta, că nu mai e bun. Deci ăsta vechi, cremos, puțin crocant, nu prea crocant, moale, dulce, e ca un orgasm în gură, minunat. Ăsta nou, crocant, n-are pic de vanilie înăuntru și zici că e ultima chinezăreală scoasă de pe Temu. Bă, nu știu ce a făcut cu rețeta, că l-au distrus, l-au mâncat, n-am mai să înjur. Dar, nu-i bine. Viva, do better. Do better. Nu o spun ca hater, iubesc Viva, am fost susținător de cel puțin o viață. Mereu cumpăr, mereu când vin în țară, îi vin cu bagaj plin doar cu Viva, cu 23 de kg doar cu Viva. Îmi place, plăcea. Ce ați făcut? Nu știu. Return, boys, return.